Oh, hei, salutare și bine v-am găsit la un nou episod. De data asta ne jucăm Phasmophobia a 10-a mia oară. Și mă uitam și pe aici și nu prea am dat... deci cameră 10 grade, cuvinte apă murdare, fantomosare, ok. Deci băieți, am avut un atât de mare noroc pe harta asta. În primul rând, bine, eu am ales prison-ul, dar am avut norocul ca să iasă liderul, să pună obiectele și el, dacă a ieșit, nu ne-au rămas obiectele, dar el tot le-a primit într-un fel înapoi, dar nu contează. Hai că nu uitam să apăs și eu shift. Deci băieți, încercăm și noi să prindem aici fantoma pe prison direct. Nu ne jucăm, nu ne încurcăm. Haide băieți. Follow me, follow me. Ok, mai vorbesc și eu cu ăștia așa din când în când, să zic așa. Și băi, să nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe ca să ajungem și noi la 20 de abonați. Fac la asta semne să vină încoace. Deci pe harta asta sau nu mai sunete din alea de la pușcării, de la astea la pușcărie. Se aude sunetul ăla de scârțâi de ușă. Stai să vă dau puțin jocul mai tare, să auziți și voi. Eu stau eu aici singur să sufăr cu astea. Deci pe noi ne interesează să găsim cu mai puțin de 10 grade. Ok. Nu-i nimic. Mă, da. E bine dacă verifică și asta și eu. Mă, băiți. Cine vrea cătușe? Cătușe la 5 lei. Nu știu, hai să verific și aici. Poate pe partea asta era mai frig. Așa. Bă. Și n-am mai văzut dacă am trecut de vreo ușă. Hai. Ok. Fraților. Mamă, deci e atât de nașpa să joci Phasmophobia la noaptea. Hai că la noaptea, vai lo. Man, deci cred că dacă mai îmi iau și un jumpscare să nebunez, dă nu. Da, deci nu e aici generator firar. Ok, tipul ăsta, tipa ce-o fi vine după mine. Și by the way, vreau un hackers. Nu pe acolo. Aici, că pe acolo, de acolo venim. Deci băieți, intrați un hacker aici la mine. Da, și bine, mi-am cam dat seama că avea level 6000. Sau nu mai știu dacă era ori milioane, nu mai știu exact. Așa, deci... Și omul, cred că chiar vrea să joace, dar voi vă dați seama cum terminam din instant asta? Da, mai mă uit și după osul ăla. Os? Că băieți, dacă găsiți osul, vă dă bani. Gen. Că pe hartă e de felul un os și dacă îl găsești îți dă bani. E mișto treaba pe aici prin închisoare, băieți. Trebuie să verificăm tot. Măcar să ne facem și noi task-urile. Bine, dar e destul de greu, întâi trebuie să găsim fantoma. Oh, stai că pe aici promit, a început să... Stai să... Mamă, deci... Deci băieți, pe aici e de-asta tehnologică închisoarea. Nu suntem ca la sărași să aprind... De fapt, ca la sărași cum e peste tot să apringi nu știu cum să vă zic. Să aprinzi așa din întrerupător. Tu aprinzi direct din calculator, chiar dacă e calculator din ăla gen antic și de demult, să zic așa. Tipul nu pe aici, că pe aici e ieșire. E, cred că sus, sunt mai puțin de 10. Mare ușă ce s-a auzit. Bă, fraților, dar o să găsim destul de greu fantoma asta. Că doar uitați-vă că... Bine, dacă caută și aia bine ceilalți, ar fi ok. Să ne dea și ei un semn dacă găsești ceva.
Ok. E bine tipul ăla să verifice pe partea aia altă. Bine, pe mine acum nu mă interesează să fac task-urile deocamdată. Eu de fel task-urile le fac după ce găsesc fantom, după ce găsim fantoma, toate dovezile. Ai, dă viața mea, băi, cât te deschid eu când doar mă uit și eu la o filmare dacă filmează. Da. 9 grade? Ai, ce pot să zic eu? Ai complet de task? 7 grade? 10 grade? 9 grade? Tu n-ai video. Tu n-ai video fantomă. Nu pe aici. Ca idee, sunt singurul care am văzut-o. Guys, I see the ghost. Man, come on. When I was in here, I heard it, but like a gasp. Te văd să-i dau pe So ăștia maybe puțin in here. mai încet. Ia uite, băi, dau și pe ăștia mai But încetișor. there's no freezing temp. Este nou freezing temp, știu că n-a fost, că nu-i fantomă din aia. Mă, băi, să mă speria să mor, dar nu. Și că... Aprinde și tu lumina aici. Am aprins-o de m-am rupt. Mama, de ce m-a speriat. Mama, dar ce m-am speriat. Eu nu vă exagerez acum. Deci mi-am luat un mic jumpscare când am auzit ăla. Mă știu ce la dubii. Nu, stau cu tipul ăsta că stai mai sociabil decât tipul aia. Pa, ia uite-o bovinișa după noi. Mamă, dar nu știu cum să vă explic acum, băieți, da, aoleu, ce s astea. Acum bai doi înghit, în gol, naiba. Bă, de aici, era și pe aici, pam, bam, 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 bararara, ta, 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 ta. Era și pe aici liniștit cu tipa aia. Mamă, și deodată vezi că se închide lumina. Fai de viața mea. Fulu! Nu, că în cameră, undeva pe aici e. Eu nu înțeleg unde pleacă ăștia. Bro, păi poate să fie fantomă fără de ăsta, mă. Deci băieți, nu știu ce fac ăștia acum, dar eu acum bător la rulotă ca să mai iau una alta. Mă duc, iau o cameră, pun acolo, eu cred că iau și o carte. Trebuia să las MF acolo. Dacă ești deștept, na. No, fef. Mamă, ăsta e deștept, mă, ăsta a luat lanternă. Deci asta e lanternă puternică, ok. Dacă te uiți acolo și așa zice că e lanternă puternică și ăștia așa au lanterne alea slabe. Bine, slabe, lanterne normale. Mă, băieți, da, bă, dar disperat, mă, băieților. Hai că, mă, băieților, mă, băieți, dar sunt disperat să filmez fazmofobia, naibii. Cred că numai fazmofobia am filmat în ultimul timp.
Man. Please, you take the book and place a room. Place a ghost room. Da, mă, ia el repede cameră. Și-a luat aia cărțulia magică. Dar n-are rost să mai iau și o cameră. Da, iau și o cărțulie să fiu sigur. Că oricum vin acum cu ei, lasă-mă fugi, după aia mă întorc. Mamă, dar trebuie eu să las direct acolo MFO. Că oricum fantoma asta, odată ce o găsești într-o cameră, cam pe acolo stă sau pe acolo își face ea plimbarea de seară, de zi. Nu știu cum să vă explic. Nu știu. Nu. Problema, acum chiar atacă fraiera. Nu e încă Hantu. Ok, dar ideea e că n-a venit la mine. Deci cred că e pe la ăștia fantoma oricum. Nu. Stai așa, Alexe. Nici eu stau așa cu lanterna să văd când se termină Hantu. Că nu e așa bine să stai cu lanterna. Cum se plimbă pe uși? Gata? Mamă, dar sincer, ți-e și frică să stai singur, că asta atacă pe nevăzute. Uite-l pe ăla. Pe ăla e forță, mă, uite-l, e primul în față. Sau e aia? Nici nu știu. Dar ce lanternă, mă, că e lanternă puternică. Da, înțeleg, luminează mai mult. Da, și până la ăștia de ce n-ajunge lumina? Mă, băieți, ce mai naști pe parte? E să... Mă, mai dădea și pisica la... dădea cu laba la picior. Gata, mă. 2 cărți, tot ce vrei. MFO acolo. Era și un termometru. Nu contează, mă duc să iau altceva să aduc aici. Oh, ia uite ăștia deștepți, mă. Deci ce mă duc eu să iau? Să mai aduc eu aici. Un termometru. Și un senzor. Sincer, mie camerele nu mi se pare inutile, să vă zic sincer. Deci, ok, da, vezi, dar dacă e să stai în dubiță să te uiți. Nu decât să iei o cameră, să o pui acolo și tu... Și tu după aia să stai prin camera aia, pe unde ai pus camera. N-are logică. Bine, nici logică n-are cum am formulat eu cuvintele, dar nu contează. O, băieți. O. Eu pe acum vorbesc. Mă, și mai aud și, nu știu, cred că bate vântul și se aud în gardurile astea. Vai, lui nașpa. Nu vă recomand fasmofobia dacă vă speriați ușor. Nu prea îmi place. Aha. Man, you are okay? Man, you are okay? Mare, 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 na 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 na. Mare, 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 na na na. Mare, mare, na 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 na. Mare, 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 na na na. Mare, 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 mare. Să vă zic ceva. Place mult de ea. Se vede cum zâmbește. Aoleu, băieți.
E întuneric în toată clădirea, ok? Se atac acum. Pulo. Deci, puncte slabe. Pornirea luminiilor din jurul unui mare va reduce șansa lui de a ataca. Dovezi, Spirit Box, Fero Paranormale și Temperatur sub 0. Bă. Eu acum nici mai știu. Stai. Da, să încheie hantul. Deci hai să-mi iau eu termometrul meu de șmecher. Și să mai iau eu un... ce avem? Strac prin sare. Au luat ăștia toată sare, ești nebun. Și haide să mai iau de aici un senzor de mișcare. E de la mine așa. Mă, dar eu prost. Unul dintre ei are ergo. Ia ce, stai ce face. Bă. Oi, ce e asta? Ai camera aia. GoPro-ul meu. Și GoPro-ul altui tip. Păi și ultimul... Bă, da, eu... Bă, care fantomă era, mă? Jean... Bă, dar asta n-are... Bă, da, are și... Multe forte. Bă, da, eu mă gândesc că e un mare. Dar uite-te cât de mult le scade sănătatea mentală. Tu ai GoPro? Taulu, tipul ăsta nu și-a luat GoPro. Nu, ce ai că e mare. Toată ziua, toată noaptea. Da, uite-l pe tip. Da, și că eu îl urmăresc de aici, de pe cameră. Nu, e mare 100%, dar... Mă, dar nu știu ce să zic, că... Zice că mare atacă în întuneric. Și întuneric. Mare. Și eu știu că mareți... mă, pornește... că pornește și el generatorul ăla. Bă, îmi place Alien Hunt, dar el nu se ascunde. Aolo. Haide, brodere, ieși tu afară. Deci. Hai să ne uităm și noi așa puțin la fantome. Hai să vedem toate fantomele, mai ușor spus. Deci, un spirit. Știu că e o fantomă, mă, dar eu și parcă era mare, care îi scădea mult sănătatea mentală. Așa, așa, puncte, așa. Bă, n-mi place că la spirit puncte forte. Nimic. Încă foarte puternic și pe așa, așa. Da. O moarte inexplicabilă. Un roete așa este, da, aproape niciodată nu atinge, da, Phantom. Mi-a schimbat puțin părerea. Nu, care era, bă? Nu. Dai. Ginu. What, care era, mă? Bă, nu era Phantom. Phantom. Deci un Phantom este o fantomă care îi poate poseda pe cei vii, cel mai frecvent invocat de către o tablă Ouija, ok. De asemenea, crește frica celor din jur. Puncte forte. Privind un Phantom va scădea considerabil sănătatea... Băi, aveam sănătatea mentală super mică. Și ideea că am stat constant cu lanterna. Și unul a dat live. Nu, e Phantom. Prietene. Dar eu zic că e Phantom, nu că mă înșel. Nu știu, pentru orice îmi pun Phantom, fii atent. Și ăsta ce face? Mă, ce e ăsta? De ăla de... Bam.
What the fuck? Ce face ăsta? Da, și eu pot să fac din astea, să știi. Nu mă întrebați de ce, mamă, da. Stai, pentru Phantom ce da să ne trebuie? Da, mă, prietene, așteaptă, nu fi nebun. Poltergeist Phantom. Nivel 5, sferă și temperaturi sub 0, ok. Băi, eu zic una din două, ori Phantom ori mare. Dar ești, parcă, cred că mare, gen, când atacă, gen, îmi stinge lumina peste tot. Gen, stinge generatorul. Deci de aceea eu vin aici și pornesc generatorul. Nu e aici, îți deștept rău. Pa, prietene! Mamă. Mă băieți, dar e destul de creepy fantasmofobia. Mai ales când atacă nebunul. Nu, e ori un fantom, ori un mare. Nu, dar e mare, mă, toată ziua, pentru că atacă în întuneric. Cel mai des atacă în întuneric. În locul lui nu m-aș uita niciodată în partea aia, adică te știi să vezi fantoma că ți apare în față. Prietene! Am eu oricum termometru, dacă intră la noi în cameră trebuie să facă rece repede. Îmi place că am o lanternă care nu luminează gen așa nașpa când e hunt. What? Bă, deci, eu zic că e mare. Deci Phantom n-are cum că am fost eu pe lângă el și pur și simplu stăteam cu termometru în mână. A? Dacă sunt temperaturi sub 0, că el al naibii aici e. Șobolanul de pădure în zona asta e 100 în mie. Și dacă scade puțin sub 0, mare n-are cum să fie și e Phantom. Am plecat, te-am salutat, prietene. Îți zic și ție ce fantomă e, dar doar să plecăm. Doi. Bă, da, a fost pornit generatorul. Da. Bă, ce s-a auzit? 3 grade, 6 grade. Bă. Prietene. Ce faci acolo? Du-te naibii și dă ăsta încoace. Nu mai da, intră în celulă. Dar vreau decât să știu dacă vine, că l-aud. Aude, mufă. Păi ți-l-au cum merge. Doi, vreau să văd și câte dale are. Dacă e roșu, nu-i de bine. Ideea e că ambii trebuie să avem un nivel 5, nu e ok. Vai de viața mea, băieți. Că-i hunt. Eu vă zic că mă mănâncă. Camera mea. Bă, ăsta-i deștept? Bă, oare ăsta chiar e deștept că a pus semaful acolo? Da, am pus și eu. E mă fă crucifixul? Ia dă-mă crucifixul ăla. Unde e mă crucifixul? Ia dă-mă prieten încoace. Și pune-l aici. Bă, fraiere.
Bă, nu știu eu ce fantomă e, dar e fantoma aia care n-are... Deci mă uit dintre fantom și mare și e fantoma care, da... Bă, ce mă enervează. Gigi, băieți? Știu de ce s-a enervat. Că am intrat în camera lui. Deci oricum, fantoma s-a enervat că am intrat în camera lui, asta e clar. What? Bro, eu nu... Ia, oi! Wow! Îi posedă pe cei vii, mai țineți minte asta? Deci mai țineți minte acest lucru? Că îi posede pe cei vii? Cine ține minte acest lucru e șmecher? Bă, nu-mi dau seama acum, eu sunt el sau ce naiba? Mă, fraților. Deci oricum era fantom pentru că a zis că îi posedă pe cei vii, am fost posedat. Mă simt șmecher. Bă, da, ca idee, eu cred că pot să decât să sting luminile acum. S-aș putea să fac troll de ăsta. Mamă, deci fraților. Mamă, nu mai pot. Deci, mamă, ce bine e să fii la înălțimea asta din nou. Deci, băieți, cam asta a fost episodul nostru. Ne-a cam bătut fantoma, ne-a cocoșat. Deci, eu am fost Alex aici cu voi. V-am salutat. Și să nu uitați să bubuiți butonul de like, share și subscribe. Eu v-am salutat. Ceau.